Bine ați venit pe canalul Adevărul Strategic. Acțiunile militare de la sfârșitul secolului 20 și începutul secolului 21 ne-au demonstrat că un rol important în obținerea victoriei într-un război îl are organizarea corectă a sistemului de conducere strategică. Una din cauzele esențiale ale dezastrelor militare obținute în cadrul conflictelor militare au fost legate de greșelile comise în organizarea sistemelor de conducere strategică. În acest video voi vorbi despre unul din componentele sistemului de conducere strategică ale armatei sovietice, cum a fost comandamentul strategic de sud-vest. Din punct de vedere structural și funcțional, armata sovietică, bazându-se pe teoriile elaborate după al doilea război mondial, de asemenea practice obținute în acest război și totodată a multiplelor exerciții militare de nivel strategic desfășurate în perioada de după război, au reușit să-și creeze cel mai performant sistem de conducere strategică, adaptate războaielor de tip total, capabilă să conducă eficient acțiuni militare de mare amploare pe întregul spațiu euroasiatic. Astfel, organizarea acestui sistem a avut la bază luarea în calcul a caracteristicilor direcțiilor strategice și operativ-strategice existente în teatrul de război euroasiatic și crearea pe fiecare dintre ele, pe lângă grupările de forțe necesare, a câte un comandament de nivel strategic. Aceste comandamente aveau destinația de a conduce forțele existente pe direcțiile respective în cazul declanșării acțiunilor militare. Astfel, în sectorul european existau următoarele grupări comandamente. Pe direcția strategică vest a fost creat comandamentul strategic vest, care era dislocat în localitatea Legnica, Polonia. Pe direcția strategică de sud-vest a fost creat comandamentul strategic de sud-vest, dislocat în Chișinău, Republica Moldova. Pe direcția strategică sud a fost creat comandamentul strategic sud, dislocat în Baku, Azerbaidjan. Aceste comandamente erau subordonate direct statului major general al armatei sovietice. În această ordine de idei, comandamentul strategic de sud-vest avea destinația de a conduce acțiunile militare pe teatrul de acțiuni militare al Europei de sud-est contra forțelor armate din flancul sudic NATO, subordonate comandamentului de la Neapoli. Comandamentul strategic de sud-vest avea subordonate următoarele forțe. Grupul de armate sud, care era dislocat în Ungaria și avea comandamentul în Budapesta. Forțele militare din regiunea militară Odessa, care se aflau în sudul Ucrainei și Republica Moldova, având comandamentul în localitatea Odessa. Și comandamentul forțele militare din regiunea militară Kiev, care erau dislocate în centrul și în nordul Ucrainei, având comandamentul în orașul Kiev. La rândul său, comandamentul grupului de armate sud avea în subordine următoarele mari unități. Divizia 13 tancuri, Divizia 19 tancuri, Divizia 93 infanterie mecanizată, Divizia 254 infanterie mecanizată, Armata 36 aeriană și alte unități și mari unități de sprijin și sprijin logistic. Totodată, această regiune avea un efectiv de 70.000 de militari, aproximativ 950 de tancuri, până la 600 mașini de luptă a infanterie și transportoare amfibii blindate, 123 elicoptere și aproximativ 120 de avioane. În regiunea militară Odessa se aflau Armata 14 de arme întrunite, Corpul 32 armată, Divizia 16 rachete, Armata 5 aeriană, Divizia 21 apărare antiaeriană și Divizia 1 apărare antiaeriană. Totodată, comandamentului regiunii militare Odessa era subordonată flota Mării Negre, care era dislocată în Crimea. Și alte mari unități și unități de sprijin și sprijin logistic. Totodată, regiunea militară Odessa avea un efectiv de aproximativ 110.000 de militari, 600 de tancuri, 1000 de mașini de luptă a infanterie și transportoare amfibii blindate,
aproximativ 150 de elicoptere de atac, 160 de avioane și până la 207 nave maritime. Comandamentul regiunii militare Kiev se subordonau armata 6 tancuri, divizia 46 rachete, armata 1 arme întrunite, armata 17 aeriană, armata 24 aeriană, armata 8 apărare antiaeriană și alte mari unități și unități de sprijin de luptă și logistic. Această grupare de forțe avea un efectiv de aproximativ 150.000 de militari, aproximativ 1.500 tancuri, 1.500 mașini de luptă infanterie și transportoare amfibii blindate, 100 de elicoptere de atac și aproximativ până la 200 de avioane. În același timp, în situații de război, comandamentul strategic de sud-vest, devenea multinațional și prelua sub comandă forțele armate ale statelor tratatului de la Varsovia din sudul Europei, cum erau armatele României, Ungariei și a Bulgariei. Deci, comandamentul strategic de sud-vest avea sub comandă o forță militară întrunită impresionată, cu un puternic potențial de lovire de foc, atât clasic cât și militar, cât și nuclear, o forță de izbire colosală și un potențial de manevră nemaipomenit. În 1992, odată cu autodizolvarea Uniunii Sovietice, comandamentul strategic de sud-vest, la rând cu celelalte comandamente, este lichidat, iar pe baza lui a fost creat Ministerul Apărării a Republicii Moldova. Aceasta ce am dorit să vă spun. Dacă v-a plăcut acest video, vă invit să ne urmăriți în continuare. La revedere! Thank you.